Dovleacul este un alt ingredient minunat de toamnă, iar astăzi îl vom folosi pentru a face niște rulouri cu scorțișoară și dovleac la fel de minunate. Sunt foarte pufoase, sunt pline de dovleac și de scorțișoară și au un gust pe măsură. Nu sunt deloc greu de preparat, așa că haideți să le facem împreună. Pentru aluat vom avea nevoie de 800 de grame de făină, 300 de grame de piure de dovleac copt, 80 de ml de ulei spornic omega 9, 10 grame de drojdie uscată, 2 ouă, o lingură de pastă de vanilie, 200 de ml de lapte, o lingură de esență de lămâie, 100 de grame de zahăr și puțină sare. Pentru umplutură vom avea nevoie de 250 de grame de mascarpone, 200 de grame de zahăr brun și o lingură de scorțișoară. Iar pentru glazură vom avea nevoie de 400 de grame de cremă de brânză, o linguriță de pastă de vanilie, 100 de grame de zahăr și 100 de grame de piure de dovleac copt. Pentru început voi măsura 80 de ml de ulei spornic omega 9. Acesta este un ulei 100% high oleic, asta înseamnă că are o cantitate mare de acid oleic benefic în alimentație. Se poate folosi atât la deserturi cât și la mâncăruri și este de foarte bună calitate. Pe lângă ambalajul de 1 litru găsiți ulei spornic omega 9 și în ambalaj de 1,5 litru și 2 litri. Acum că am uleiul pregătit, mă pot ocupa de aluat. Într-un bol încăpător voi pune pentru început dovleacul copt. Pentru a vedea cum puteți obține piureul de dovleac copt, găsiți pe canalul meu de YouTube Jamila Cuisine un tutorial cum se coace dovleacul. Peste dovleac voi adăuga uleiul, cele 2 ouă, esența de lămâie și pasta de vanilie. Voi amesteca foarte bine totul. Iar apoi voi adăuga și zahărul. Îl încorporez și pe el. Iar aceasta va fi baza pentru aluatul nostru. În continuare voi dizolva drojdia în lapte călduț. Laptele trebuie să fie călduț cât să nu ardă la deget. Dacă este prea fierbinte, va omorî drojdia, iar aluatul nu va mai crește. Voi amesteca bine și voi lăsa acest amestec să stea pentru 5 minute. După 5 minute voi adăuga amestecul de lapte și drojdie peste cel de dovleac. Apoi voi pune făina și foarte puțină sare pentru gust. Voi începe să amestec pentru început cu lingura, pentru a-mi fi mai ușor. Veți vedea imediat ce culoare frumoasă va da dovleacul acestui aluat. Iar când aluatul a început să se formeze, voi frământa foarte bine cu mâna. Îl voi frământa pentru aproximativ un sfert de oră, cât să fie suplu și foarte puțin lipicios. Când este gata, cam așa va trebui să arate aluatul. Va trebui să fie foarte suplu la atingere și foarte puțin lipicios. Făina absorbe lichidul diferit în funcție de umiditate și de tipul acesteia, așa că dacă aluatul este mai moale decât al meu, mai adăugați puțină făină, iar dacă este mai dens, puteți adăuga puțin lapte. Dacă aveți un robot cu opțiunea de frământare, îl puteți folosi și pe acela pentru a vă ușura munca. Voi adăuga puțin ulei peste aluat. Îl răspândesc bine. Voi acoperi bolul și voi lăsa aluatul să crească pentru aproximativ o oră la loc călduț, cât să-și dubleze volumul. Aluatul a crescut foarte mult, așa că îi voi trage un pumn zdravăn după cum v-am obișnuit. Și îl voi aduna într-o pilă pentru că va trebui să-l întindem destul de subțire. Voi presăra făină pe aluat și pe blatul de lucru și îl voi întinde cu grijă într-un dreptunghi. După ce am întins foarte bine aluatul, voi lua mascarponele și îl voi întinde cât se poate de uniform pe toată suprafața. Și pun mascarpone din loc în loc să-mi fie mai ușor să-l întind. Și îl voi întinde frumos pe toată suprafața.
După ce am întins foarte bine mascarponele, voi adăuga zahărul brun, care este ușor umed, și la fel îl întind și pe el cât se poate de uniform. La final, voi presăra scorțișoară din belșug. Puteți pune mai multă sau mai puțină, după preferințe. Voi rula acum aluatul cât se poate de strâns. Cu un cuțit foarte ascuțit voi tăia aluatul, eu am unul pentru filetat, voi începe prin a tăia marginile și le tai pentru că acestea de obicei sunt goale, le puteți pune la copt fără nicio problemă, așa că nu trebuie să le aruncați. Voi tăia acum ruloul în jumătate și apoi fiecare jumătate o voi tăia în 6 bucăți. În total vom avea 12 rulouri. Dacă nu aveți un cuțit bine ascuțit, puteți folosi și ață dentară pentru a tăia aluatul. Voi pune acum rulourile într-o tavă și voi lăsa aluatul din nou să crească cât să-și dubleze volumul. După ce au crescut rulourile, le voi pune în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 30-40 de minute. Vor trebui să fie frumos rumenite deasupra. Rulourile s-au copt și vă spun că miros absolut incredibil, arată și foarte bine. Le voi lăsa acum să se răcească puțin, iar între timp mă voi ocupa de glazură. Glazura este foarte simplu de realizat și este foarte gustoasă. Voi începe cu crema de brânză și o pun într-un bol destul de mare cât să pot amesteca bine. Voi adăuga și pasta de vanilie, piureul de dovleac și zahărul, pe care îl puteți pune după gust, mai mult sau mai puțin. Gustați crema la final, iar dacă simțiți nevoia să mai adăugați zahăr, o mai puteți face. Voi amesteca foarte bine totul. Iar aceasta este glazura pentru rulouri. Când rulourile s-au răcit puțin, pot să pun crema de brânză peste și va trebui să puneți o cantitate generoasă de cremă pe fiecare rulou. Opțional, deasupra puteți pune și puțină nucă. Nu știu voi, dar pentru mine sunt de-a drepturi perfecte și trebuie neapărat să încercați și voi această rețetă. Am aici un rulou și fără cremă pentru că vreau să vă arăt cum arată și interiorul. Pentru mine asta este foarte important și mai ales vreau să vedeți cât sunt de pufoase. Culoarea aceasta este absolut minunată și este dată de dovleac, este culoare naturală, deci nu este nevoie să adăugați niciun fel de colorant, pentru că acest dovleac este colorantul natural, care are și gust și care este și foarte sănătos. Ruloul meu este încă destul de călduț, însă trebuie neapărat să vedeți și voi cât de bine poate să arate, cât este de pufos în primul rând, cât de frumos se desface în fâșii și cât de bine poate să arate. Dacă vă place dovleacul și dacă vă plac deserturile cu aluat de cozonac, acest desert este pentru voi. Rulourile cu scorțișoară și dovleac se fac ușor, sunt foarte gustoase, incredibil de pufoase și au o aromă absolut minunată. Îmi place foarte tare combinația de cremă de brânză, dovleac și scorțișoară, iar nuca de deasupra îi conferă o textură perfectă. Aceste rulouri sunt foarte bune calde, la temperatura camerei sau chiar și reci. La nevoie le puteți reîncălzi ușor, iar deasupra puneți crema de brânză. Vă asigur că sunt un deliciu. Sper din suflet să le încercați și voi și să vă bucurați de ele împreună cu întreaga familie. La revedere!